Ca și alte legume cu tubércul rădăcină, morcovii cresc cel mai bine în sol afunat și nisipos. În soluri lutoase sau stâncoase, ei tind să se dezvolte în forme ciudate și pot suferi de încetinirea creșterii. Puteți slăbi solul greu și puteți sprijini dezvoltarea rădăcinilor cu gunoi de grajd uscat și dacă nu este suficient, puteți forma o movilă sau un pat înălțat. Morcovii cresc cel mai bine în soare plin, așa că optați pentru zonele deschise ale grădinii, iar pentru a vă proteja morcovii de musca morcovilor, este bine să-i semănați după ceapă sau după praz și lângă ei să cultivați usturoi, mărar, deoarece mirosul plantelor descurajează musca morcovului. Dacă deja în anii anteriori ați suferit de o infestare a morcovilor, va trebui să așteptați cel puțin 3 ani pentru a crește morcovi în același loc sau în locuri apropiate. Semințele de morcovi se seamănă primăvara, de vreme. Se fac mai multe șanțuri la aproximativ 3 cm adâncime și la 20 de centimetri unul de celălalt. Semănați semințele de morcovi în șanțuri, iar fiecare sămânță să fie la o distanță de aproximativ 4 cm una de cealaltă. Deoarece semințele de morcovi sunt foarte mici, puteți amesteca conținutul plicului cu zață de cafea și cu nisip pentru a ușura răspândirea lor. Spre deosebire de alte legume, morcovii au nevoie de mai mult timp pentru a încolți. Există soiuri până la 4-6 săptămâni în unele cazuri. Puteți optimiza spațiul semănând câteva ridichi între șanțurile dintre morcovi, iar ridichile pot fi gata de recoltat, lăsând morcovilor spațiu pentru restul sezonului. În general, morcovii necesită întreținere redusă, au nevoie doar de udare pe vreme uscată și dacă ați fertilizat solul la început, nu mai prea au nevoie de fertilizare. În momentul în care răsar și vedeți că sunt prea deși, vor trebui răriți, se aleg plantele mai mici pentru a le elimina. Dacă vârful rădăcinilor încep să se arate, formați grămezi mici de pământ în jurul rădăcinii pentru a preveni ca morcovul să devină verde. Umiditatea constantă este importantă pentru creșterea morcovilor. Cu cât rădăcinile devin mai mari, cu atât au nevoie de mai puțină umiditate. În general, morcovii trebuie udați numai dacă sunt uscați. Prea multă apă face ca plantele să investească în creșterea frunzelor în loc de creșterea rădăcinilor. Dacă morcovii sunt prea aproape unul de celălalt, nu vor avea suficient spațiu pentru a crește și, indiferent cât ai aștepta, vei continua să recoltezi morcovi mici. Când plantele au aproximativ 5 cm, ei trebuie răriți pe vreme umedă și ploioasă și dacă a scos deja morcovii din pământ, indiferent de starea lui, nu are rost să-l replantați pentru că nu se vor dezvolta bine la replantare.
Despre recoltarea morcovilor, nu există un moment perfect pentru a recolta morcovi, se pot recolta treptat și cu cât așteptați mai mult, rădăcinile vor crește și vor avea o aromă mai intensă.